Mă duc la insulă să-l aduc pe Borea, să-mi semănțăm o văcuță. Și vedem cum, la cât timp a trece asta. Știe dusul, dar vinită nu știe. Văcuța e din sat Coșniț, au rugat un om și a adus-o în satul nostru pentru că acolo nu-s viței, nu-s buhai, de-al de Borea nu-s. El a învățat de-al. Și ai Borisca. El e not singură, măi, eu numai... Se întâmplă că nu-i place flăcheul. Dacă el se uită și, aha, ăsta nu-i frumos, ca și fetele, ca și băieții. Dacă cu eu cu ce vreau să mă întâlnesc. Așa și animalele, că doar gânsacul cum? O gâscă o calcă, doi gânsaci pe o gâscă, dar altă gâscă rămâne necălcată. Pentru care ai oameni, poate nu înțeleg, poate nu șeia, le pare de râs, le pare șeia, dar noi ne mândrim cu asta, că cum, dacă însămânțează vaca șeia, e a doilea an îți dă și lapte, dar dacă nu însămânțezi, vaca crește ca un muhai, lapte nu îți dă și trebuie să o dai la carne, trebuie să stai vaca vită și să o vinzi, că nu-i bună de lapte. Nu știu pentru cei la oraș cum le pare lor, dar nu, asta e bucuria noastră, e bucățica noastră. Ai dat bun, însămânțat o vacă, ai o copii, cum și el are bucurie și după aia asta, că dacă vaca se ține la buhai, așa se spune, peste 9 luni fată și un an, 9 luni de zile, un an de zile, o mulci, ai producție proaspătă, lapte în fiecare zi și ne hrănim cu asta. Amun mă duc la insulă, s-o aduc pe Marta acasă și pe vițelușul Mitel, care a fost văcuța însămânțată de Borea, mă duc să-i aduc acasă. Mai sunt două văcuți care au din urma lui Borea vițeluș. Tot seamănă lui Borea. La insulă să aducem vaca, nisă de lapte. Las camera și hărim. Hai, te vin. Hai, ursul. De ce, vă așteaptă? Așteaptă, dar ce-a să facă? N-are și pași el. Datoria lui se așteaptă. La datoria noastră să-l îngrijim. Și dăm la vreme să nu uităm. Mulți zic că insula este o fericire, insula fericirii a vecilor. Pe drept așa și este, că cum? Unde mai este fericire ca acolo, dacă e liberă, e în libertate. Ele acolo sunt fericite, ca și omul, la un lager se duce, la o prirodă. Da. Marta, na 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 na
Na, Marta, na, na, hai acasă, mergi, ți-i dor de casă. La oraș, oamenii se mângâie copsică, cu un cățeluș, că desigur e urât să mai petreacă din vreme, dar la sat noi ținem o văcuță, că este o producție proaspătă, mulți în văcuță avem toate cele laptate, și lapte, și brânză, și smântânică, unișor de casă, bunișor și proaspăt. Și ne mângâiem cu asta, ne hrănim cu asta. Și încă un plus e că duci vacă la pascut, că acum ai premblat un câine. Nu mai mult timp o leacă trebuiește, dar îmi folos cu mult mai mult. Și așa îi trece viața țăranului cu alergătură și are de toate dacă aleargă. Dacă nu aleargă, nu-i bucățică. Nu vrei să vadă. Când am dus-o ca și de tare gineta. Și mata. S-a deprins acolo pe ostru. S-au mult găziței. Eu nu înțelegi că și mie trebuie să-mi dăie. Laptică. Nu springește. Greu să mănâncă brânză, cașa. Să ai mai bujurel. Tu mai gine mult, ian? Să-i dăm drumul lui să mulgă. În ziua de azi nu le trebuie nici pământ, nici vite, nu le trebuie nică. Că mult timp, mult sudoare, multă muncă trebuie să depui, mult forță. Eu s-o dus după hotare, au lucrat o bucată de an, o an de zile, au venit și au cat să odihnească. Lui trebuie căsuțe mai moderne, pământ mai puțin, lăsat nu vor. Deși, că aici trebuie să muncești ca să te hrănești, dar la oraș aici acolo muncești, dar cum spun că 8 ceasuri le-ai muncit, este vreme liberă, și de hodinit și de dus la un teatru, de prâmblat, dar la sat ești ocupat de dimineață până seara. Nu-i timp acasă, de prăzit un film, de uneori vinerea, Polet Ciudescu, iubesc așa aia. Când mă tot a trecut, e oara nouă, de hai că am scăpat.
Da. Nu mă așteptați pe mine, bre, eu o să viu când îți pot. Hai. Ei au pus masă, mă așteaptă. Dar vaca nu așteaptă. Da, e ca asta e corect. Cuzitele, dacă le ții, trebuie să le îngrijești la vreme. Să le mulgi la vreme. Mai era un om, știi că e la tine, eu nu vin o spăție, că tu n-ai când. Măi, dar pe lucrul acela nu lucrezi toată ziua, dar în timp oarecare își termină lucrul. Se poate sta și la masă. Și omul, dacă vrea, găsește, dovedește pe tot locul. Dacă nu vrea, zici că n-are cum. Nu pot. Asta e viața, asta e bucuria noastră. E ca să iei o văcuță, vezi cum vine, niluiește omul, hazianul, șai, ți-ai dat drumul. Pură planțiu. Și e ca o lipădat, deci țelul și-a unit. Marta, vrei pe insula vacilor fericite, da? Vrei să dai și tu interviu ceva, ha? I-am zis, mă, hai rage odată măcar.